Merți 221 de ani. Lasă inima să cânte bucura zilului, căci avem mărit în cerul pe Iisus ca vreau să vă întreb, cât sunteți pentru prima dată aici la Iardenit, la botez? Pentru prima dată. Vreți să vă ridicați? Așa, mai trebuie și... aproape jumătate. Extraordinar. Mai mult de jumătate. Ok. Pregătiți halatele. A doua întrebare. Câți din cei prezenți v-ați botezat aici în Iordan? Wow! 1, 2, 3, 4... Și în spate! 5! De voi vă încearcă niște emoții deosebite acum. Ok. De unde sunteți? Vreau că văd peste noi pe aici. De unde sunteți? Părinții tăi Olimpia. Vă vedeți pe Olimpia? Părinții ei sunt aici. Cine a venit? Sunteți de la Bistrița Năsăuți. Cine a fost creată la Bistrița Năsăuți? Aproape de noi. Cine mai este oaspete astăzi? Cine pe cine a invitat la botezul ăsta? Ca doamnele Ferea, Papu, Trei. De dumneavoastră? Da. Cine ați venit? Anișoara. De unde sunteți? Ceava de Găuți, București, cartierul... Ani, domnule. Două vecine care s-au întâlnit după 15 ani. Ok. Matei? Doi colegi de lucru de-ai lui Matei, bine ați venit?
mă bucur să vă văd. Și doamnă? Vă lucrăm împreună. Aici două doamne din aceeași localitate care nu s-au întâlnit, s-au întâlnit aici la botez. N-au știut una de alta. Nadia și Maria. Și Nadia spune că e lucrarea lui Dumnezeu că s-au întâlnit aici. Din ce localitate? Din Cimișlia. Cine e din Cimișlia? Cine spune Cimișlia? Ok. Valente, poate ia. Programul și cântarea aceasta. Ce bine e când tot mereu pe glasul tău mă sprijin eu. 300 e când tot mereu pe glasul tău mă sprijin eu și când cu mâna-ți mângâi și multe curi spun. Dacă legate e Jesús și n-are oricine poate fi, o cât de bine e aici pe brațul lui Iisus. Durești și griji nu simt acum, căci am păstorul cel mai bun, pe brațul său mă sprijin eu, de aceea cânt mereu. O mare e iubirea ta, prin care viața pot afla, o cât de bine e aici, pe brațul lui Iisus. Cu el voios eu pot porni, iubirea-ți noastre amesti, căci leagă mulți în cerul sus, amic al meu Iisus. Eu vreau a spune cum-ul lor, o cât de bun e-al meu păstor și cât de bine e aici, pe brațul lui Iisus. Îl invit pe pastorul Daniel să vină să se roage, dar noi ne ridicăm. Tatăl nostru este bucuria noastră ca prin Iisus Hristos îți mulțumim că suntem aici la Iordan. Și te rugăm ca prin Duhul Sfânt Tu să fii cu noi, să ne înveți și să faci din ocazia asta o ocazie de sărbătoare. Îți dăm slavă ție, Tatăl nostru, Domnul Iisus Hristos și Duhului Sfânt. Amin. Amin. Luăm loc. Doresc să vi le prezint pe cele 4 surori ale noastre, candidate la botezul de astăzi. Am să încep cu Irina și o invit să vină lângă mine. O cunosc de mult timp pe Irina, de când a început să frecventeze grupul nostru, să ne închinăm împreună. Ceea ce vă spun este că are o inimă foarte sensibilă pentru legătura cu Dumnezeu, pentru religie. L-a căutat pe Dumnezeu mai de mult și l-a găsit pe Dumnezeu în Biserica Baptistă. A frecventat o perioadă lungă Biserica Baptistă, venind în Israel, mărturisea sabatul trecut, a fost providențial, a fost lucrarea lui Dumnezeu să ajungă aici, ca să descoper alte dimensiuni, alte valori ale Evangheliei, ca să descoper pe deplin voia lui Dumnezeu.
I-am promis și vă rog să vă angajați alături de mine să ne rugăm pentru viitorul dânsei în Biserica Adventistă, pentru că are o inimă iubitoare pentru cei care au rămas în Biserica Baptistă. Sunt cunoștințele de început cu care au studiat Biblia, cu care au cântat, cu care s-au rugat, persoane care oarecum acum se retrag, dar pe care dânsa le iubește și pentru care se roagă. Vreau să formăm împreună cer de rugăciune și să ne rugăm pentru toți oamenii sinceri din lumea aceasta, indiferent unde s-ar afla, bazați pe cuvântul Mântuitorului din Ioan capitolul 10, mai am și alte oi care nu sunt în staulul acesta, în staulul adevărului, al Evangheliei, și pe acelea urmează să le aduc să fie o turmă și un păstor. Iată, oile vin în staul și Dumnezeu este lăudat și se bucură de aceasta. Amin. Amin. Sora Irina, ne bucurăm că suntem împreună astăzi, Dumnezeu să vă binecuvinteze și este o zi specială. Stella. Sora Stella are o istorie interesantă. Cei care sunteți din România și mai ales din Ardeal, l-ați cunoscut pe pastorul Sas Ernest. Acum este președinte la Transilvania de Nord. Dânsa a făcut studii biblice o perioadă destul de lungă cu pastorul Sas, dar nu a luat atunci decizia. Este membră a Bisericii Baptiste. Aici în Israel a primit încă o dată o chemare așa specială din partea lui Dumnezeu și cu toată dezvoltura, cu tot entuziasmul, cu tot curajul, s-a pregătit pentru botezul acesta să-i mai mărturisească Domnului odată că îl iubește, că îl ascultă, că vrea să facă parte din poporul lui aici și în împărăție. Noi spunem bun venit astăzi la botez și știm că are o mare lucrare în urma dânsei și rugăm ca Dumnezeu să vă dea multă, multă putere. De asemenea, va fi o bucurie specială pentru cei din țară. Când dânsa se va întoarce, va arăta fotografiile, caseta și mărturile de la botezul de astăzi. Bine ați venit la botezul la Stella. Nadia. Ce să vă spun despre Nadia? A avut foarte multe experiențe. Nu știu la care ar putea să se refere acum, dar parcă aș ruga-o să spună ea ceva din una, două experiențele pe care le-a avut cu Dumnezeu. Ceva din trecutul și prezentul ei, nu știu ce o va inspira Dumnezeu să ne spună. Să fie Domnul lăudat că am ajuns în această zi. Pentru mine este o sărbătoare deosebită că am ajuns să închei un legământ cu Dumnezeu. Deci sunt o lucrătoare curajoasă care a mers în marea luptă timp de 5 ani, 6, tot cu promisiuni. Și dacă eram chemată azi de Dumnezeu, am fost aleasă de acolo, spunea nu azi, mâine. Și atunci mâine, timpul s-a lungit. Și la urmă am înțeles că bunul lui Dumnezeu nu-i plac promisiunile de șarme. El dacă promite și binecuvântează, dar noi dacă promitem, cine alegem? Cu o suferință. Și când m-am aflat la marea suferință și am răcnit la cer, cerul m-a auzit când am fost aleasă. Și probabil atunci s-a dărâmat poarta, s-a dărâmat ușa ca să intre. Pe cineva stătea la ușă și bătea și aștepta să-i deschidă, dar era încuiată prea strâns. Și iată, din acest moment când m-am aflat la suferință între viață și moarte, mi-am dat seama pe cât e de mare credința mea în Dumnezeu și cât e de puternică, cât e de mare puterea divină. În acest moment am simțit cum Duhul a pătruns și face lucrări enorme cu mine. Sunt foarte bucuroasă că mi-a ajutat Domnul să ajung în această zi. Sunt unica din sfița neamului meu care a făcut acest pas și am avut în acest răstimp îndoieli, gânduri, am mai avut și nenorociri, mi-a decedat bărbatul și la Israel nu viața atât de ușoară, dar cu ajutorul lui Dumnezeu le-am întins pe toate. Îmi doresc la copiii mei să fie sănătoși,
și doresc să le fiu lumină pentru toți. Doresc să fiu o fântână cu apă rece pentru viețile întristate. Doresc să fiu o lacrimă pentru cei descurajați. Doresc să fiu un zâmbet pentru cei fericiți. Doresc ca Duhul Sfânt să se reverse și asupra copiilor mei, ca să poată spune odată: da, eu urmez credința părinților mei. Domnul să fie lăudat. Amin. Nadia, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și asta, într-adevăr, este o zi memorabilă, extraordinară. Este aici alături de noi Maria. Am văzut-o de foarte multe ori în biserica din Ramat Gan. Însă săptămâna aceasta mi-a dat un telefon, acum o săptămână, a auzit de botez. Lucrează mult mai departe acum de Tel Aviv, dar a spus: nu-i nicio problemă, chiar dacă n-am putut să vin în ultimul timp, eu n-am rupt legătura cu Dumnezeu. Și eu vreau să merg la botezul acesta, vreau să fiu botezată. A fost cea mai mare bucurie, mă bucur și de voi mă bucur. Dar nu mă așteptam la telefonul acesta. M-am bucurat tare mult, am ținut legătura numai prin telefon în ultimul timp și iată-o astăzi alături de noi. Bucuria este să fie din Cimișlia, din aceeași localitate cu Nadia și să facă parte din același popor, începând de astăzi, din poporul lui Dumnezeu. Aș vrea să ne rugăm pentru sănătatea dânsei, pentru creșterea în credință și pentru o bună mărturie printre rude, prieteni și... Este cineva care o cunoaște pe Maria și este astăzi alături de ea? Mai sus să vă văd de suport, mă bucur. Și acolo, iată, prietenii sunt cu tine, Maria, și toți ceilalți de asemenea sunt alături de tine. Domnul să te binecuvinteze astăzi. Ok. Surorile care se botează au pregătit o cântare. Le invit acum să cânte cântecul lor. O cântare de mărire am în inimă mereu, deci când l-am găsit pe Domnul la Calvar. El a dat o dignă sfântă pace sufletului meu și sunt plin de fericit prin al său har. Inima mea cântă cântare, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea plângerii. Cât de mult doream să aflu drumul cel adevărat, cine vrea să-mi ia păcatul dureros. Am aflat că El la stâncea la Golgota a fundat și-am venit atunci la cruce bucuros. Inima mea cântă cântarea, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea plângerii. Câtă frică și întuneric pe cărarea mea era, când umblam rătăcitor fără Iisus. Am adus la El povara și atunci în viața mea bucuria și lumina au pătrus. Inima mea cântă cântarea, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea plângerii. Despre casa unde veșnic fericirea voi găsi, în Edenul strălucit și alădat. Față-n față în mărire pe Iisus îl voi vedea și cu sfinții voi da slavă neîncetat. Inima mea cântă cântarea, plină de nespuse bucurii. Mai frumos nici îngerii nu cântă, ca cei din valea plângerii.
să vă întreb. Vreau să vă întreb. Din toată inima și cu toată convingerea, alegeți să încheiați azi legământul acesta prin botez la Iordan, să faceți parte din Evanghelia Mântuirii, din familia Mântuitorului Iisus Hristos? Da. Amin. Amin. Le-ați auzit cum au cântat, le-ați auzit ce au mărturisit. Aș vrea să întreb, ar putea să fie oprită apa și să nu fie botezate aceste femei? Sunteți de acord ca ele să fie botezate? Toată lumea? Slavă Domnului! Vă invit pe la jos. Matei, de la Ramat Gan, ar vrea să recite versuri cu ocazia aceasta legate de eveniment. Poezia pe care vreau să o spun are de-a face în legătură cu ceea ce Domnul Iisus Hristos a făcut pentru noi și nu ceea ce noi facem pentru Domnul. Domnul a făcut totul pentru noi. Omul, când a fost creat, a fost tare minunat, căci făptura dată lui era chipul Tatălui. Dar omul nemulțumit, nici din pomul cel oprit, să se abțină nu fu în stare pentru pofta de mâncare. În cer, când a fost aflat că omul căzu în păcat, repede a mers Domnul Iisus în fața Tatălui de sus și a zis: Tată, de voiești pe om să nu-l pedepsești. Tatăl zise: nu se poate, căci păcatul cere moarte. Iartă, Tată, omului, căci mor eu în locul lui. Iartă-l, Tată, de păcate, căci le suport eu pe toate. Și astfel Iisus, iubitor, s-a pus de atunci mijlocitor, să sufere, să ofteze, ca pe om să-l salveze. Ce iubire minunată, să lași cerul dintr-o dată, să lași cerul și onoarea, să iei chinul și ocara, să te naști în graj de vite și să rabzi mii de ispite. Ce iubire, să rabzi 40 de zile. A lăsat cerul drăguț să umble în lume desculți, lumea să doarmă în palate, el să doarmă unde poate. Dar gândiți-vă cu toții, Fiul de Dumnezeu dat morții, după ce a sfârșit lucrarea, ducând la mulți alinarea. L-au hulit, batjocorit, pe cruce l-au răstignit, dar el iarăși a înviat și la ceruri s-a înălțat. Și înainte de înălțare a promis asigurare, că din nou el va veni pe cei drepți ai mântui. În ai veșniciei ani nu s-ar mai găsi dușmani, nimeni nu va suferi, nici moartea nu va mai fi. Pomul vieții roadă bună dă în fiecare lună, niciodată nu te treci vecilor în veci de veci. Amin. Suntem astăzi pe malul Iordanului și aș dori să vorbim despre evenimente care au avut loc legate de Iordanul acesta. Și cred că multe evenimente ar putea să fie amintite astăzi, pentru că Iordanul apare în toate istoriile Bibliei. Aș vrea să vă povestesc mai întâi una din istoriile pe care le prefer, care îmi plac legate de Iordan, apoi una pe care trebuie să o auzim și apoi ultima istorie este istoria cea mai autentică pe care urmează să o și trăim, să o și vedem. În Sfânta Scriptură, în Cartea Împăraților, avem istoria lui Naaman Sirianul. Știți că întotdeauna, ca și astăzi, au fost conflicte între triburile, între popoarele care au locuit aici, în teritoriul Palestinei și în împrejurim. Și de fiecare dată erau războaie și erau supuneri și erau prizonieri duși dintr-o parte în alta. Și lucrul acesta se întâmplă și astăzi.
A fost un astfel de război când sirienii au dat o bătălie cu poporul evreu, au luat prizonieri dintre evrei, iar în casa lui Naaman, care era conducătorul de război al sirienilor, a fost adusă ca roabă, ca să slujească o fetiță tânără din poporul evreu. Îmi imaginez ce durere a putut să fie pe părinți, ce durere a putut să fie pe copilul acesta, să fie luată de lângă frații ei, de lângă părinții ei și dusă să slugărească, să robească în casa unui dușman. Însă ceea ce ne impresionează este că copilul acesta s-a dedicat cu totul nevoilor acelei familii. Copilul acesta a căutat să-i slujească lui Naaman sirianul și familiei lui ca și cum i-ar sluji lui Dumnezeu. Pentru că așa spune Biblia, să facem lucrurile ca și cum le-am face pentru Domnul și nu pentru oameni. Și a venit o zi când Naaman s-a îmbolnăvit și boala pe care el o căpătase era una incurabilă, lepra. Lepra era o boală teribilă și astăzi este teribilă. Pentru că mai întâi va trebui să fii izolat de casei și în al doilea rând va trebui să vezi cum îți putrezește pielea, cum îți pierzi degetele, cum îți cad urechile, cum îți dispare nasul și încet, încet te descompui. Și Naaman, în disperarea lui, a căutat leac, a căutat printre vindecători, a căutat pe cineva care să-i tămăduiască boala. Dar de lepră nu știu să fi fost leac la data aceea. Însă fetița care a văzut frământarea și tulburarea din familia lui Naaman se apropie într-o zi cu aceeași dragoste și cu aceeași seriozitate și spune: dacă stăpânul meu, Naaman, ar putea să ia legătură cu omul lui Dumnezeu, și făcea referire la Elisei, omul acesta iar spune ce să facă și s-ar tămădui. Iertați-mă, nu vreau să știu că cineva este atât de bolnav încât să caute în disperare leacurile. Este teribil să ajungi încât să nu știi unde să te mai duci. Dar dacă cineva a trecut pe aici, înțelege mai bine situația. Că ar fi dat toată averea și s-ar fi dus până la marginile pământului. Și oameni care au cheltuit și au sperat, așa cum a fost și situația lui Naaman. Când a auzit că acest copil i-a dat o soluție, i-a adus o veste bună, el a zis: va trebui să iau legătură cu Elisei. Istoria este extraordinară și o puteți găsi în Biblie, în capitolul 5 al cărții menționate. Interesant este că Elisei nici măcar nu se arată lui Naaman, cum poate ar fi făcut alți vindecători. Ar fi stat de vorbă cu el, ar fi rostit vreo formulă, ci doar îi trimite vorbă, dacă e așa, să meargă la Iordan și să se scalde în Iordan de 7 ori. Lucrul acesta l-a mâhnit pe Naaman sirianul. L-a mâhnit pentru că știa că Iordanul nu este o apă foarte curată. El avea în Siria ape mult mai curate și chiar amintește: nu aveam eu Abana și Parpar, două râuri cu debit mare și foarte curate? De ce mă trimite în Iordan? Pentru ca rănile să mi se infecteze? Și de ce să mă bag de 7 ori în Iordan? N-ar fi fost de ajuns odată? Și Naaman era pe punctul să dea înapoi. Cred că omul acesta se joacă cu mine, îmi cere un lucru care chiar nu merită să fie făcut. Și atunci slujitorii lui Naaman l-au înduplecat. Naaman, dacă ți-ar fi cerut averea, nu i-ai fi dat-o? I-aș fi dat-o. Dacă ți-ar fi cerut să faci pelerinaj până nu știu unde, nu te-ai fi dus? Bănuiesc că Naaman a răspuns: m-aș fi dus. Ce lucru greu ți-a cerut? Doar să intri în Iordan de 7 ori. Fă aceasta. Și Naaman s-a lăsat înduplecat, a venit la Iordan. Cunoașteți istoria, s-a scăldat în Iordan de 7 ori și știți cum a ieșit din apa Iordanului? Curat ca noi. Pielea era curată de om sănătos.
Ce bucuros a fost Naaman, ce ar fi vrut să răsplătească pe omul lui Dumnezeu, însă Evanghelia dorește să se ofere fără să ceară din partea omului decât ascultare. Decât ascultare. Iată o istorie plăcută a Iordanului. O altă istorie a Iordanului. O găsim în Evanghelia lui Matei, în capitolul 3. Aici îl întâlnim pe Ioan Botezătorul, un bărbat care s-a dedicat cauzei lui Dumnezeu și care a dorit să-i ajute pe oameni să-L descopere pe Dumnezeu, să se despovăreze de păcate. Și undeva în ținuturile apropiate Iordanului, el predica Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu, iertarea păcatelor și pocăința. Și avem mărturia biblică că oamenii din toate localitățile, oameni de bine, oameni bogați, militari, veneau la Ioan să-l întrebe ce să facem ca să avem pace în inimile noastre, pace cu Dumnezeu. Și știți care era răspunsul lui Ioan? Pocăiți-vă! Ce este pocăința? Este un cuvânt care unora le displace. Dacă îi spui pocăit, ar prefera să-i zici adventist, probabil, sau baptist, dar să-i zici pocăit. Dar pocăința este un cuvânt foarte frumos. Este cuvântul recunoașterea lui Dumnezeu sau întoarcerea la Dumnezeu, descoperirea lui Dumnezeu. Și Ioan aceasta spunea oamenilor: întoarceți-vă la Dumnezeu, oameni buni, și veți fi iertați de păcate. Și Ioan mai avea un obicei, să-i cheme pe oameni la Iordan și să-i boteze. Și acum vreau să citesc din Biblie. Atunci a venit Iisus din Galileea la Iordan, la Ioan, ca să fie botezat de el. Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea Ioan, am trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine? Drept răspuns, vă rog frumos, aici se vorbește. Drept răspuns, Iisus i-a zis: lasă-mă acum că așa se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. Atunci Ioan l-a botezat pe Iisus. De îndată ce a fost botezat Iisus, a ieșit afară din apă și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu coborându-se în chip de porumbel peste el. Și din ceruri s-a auzit un glas care zicea: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. Prietenii mei, este una din cele mai interesante, cele mai importante istorii. Domnul Iisus Hristos este modelul nostru al tuturor. Spuneți-mi, vă rog, dintre toți cei care au fost născuți printr-o femeie pe pământul acesta și din câte dumneavoastră cunoașteți, cine a fost cel mai curat, cel mai desăvârșit, cel mai neprihănit? Cine a fost, vă rog? Despre Iisus cunoaștem lucrul acesta, sunt mărturiile de aici din Sfânta Carte. Până și Pilat a zis: nu găsesc nicio vină în omul acesta. Nu găsesc nicio vină în omul acesta. Iisus, care era curat, a venit la Iordan ca să fie botezat. Dați-mi voie să vă întreb, noi care suntem murdari, de ce n-am venit la Iordan ca să-i urmăm exemplul Mântuitorului? Nu știu de ce, dar probabil ar trebui să se dea o luptă în viața noastră ca în viața lui Nadia. O luptă de 6 ani. Cred că Domnul a așteptat mult și a așteptat cu răbdare și cu dragoste. Și de fiecare dată își trimitea Duhul Sfânt: mai treci pe la Nadia. Ea are nevoie să meargă pe calea pe care am mers eu. Ea are nevoie să meargă la Iordan, acolo unde și eu am fost 2000 de ani în urmă. Pentru că ceea ce facem noi astăzi nu este o născocire omenească. Este exemplul pe care l-a dat Mântuitorul, ba mai mult decât atât. Citesc în Sfânta Carte: botezați-i și învățați-i. Este mandatul pe care l-a dat bisericii, să propovăduim Evanghelia și să-i botezăm pe oameni.
de ce oamenii se rețin de la botez, poate că au o părere prea bună despre ei sau prea rea. Dacă au o părere prea bună, nu uitați că Iisus a fost mai bun decât voi. Dacă aveți o părere prea rea, nu uitați că Pavel a spus că El este mai păcătos decât noi, cel dintâi păcătos. Așa că nu suntem nici cei mai buni, nici cei mai răi, ci suntem oamenii care avem nevoie de Mântuitorul Iisus Hristos. Iar intrarea în această legătură se face prin legământ, prin botez. Poate veți zice, și botezul acesta, ce mai este și el? Vreți să urmați exemplul lui Naaman sirianu și să-i spuneți ce e atâta botez? Dar dacă este aceasta porunca lui Dumnezeu, dacă Dumnezeu își cere lucruri pe care tu le consideri absurde, dar sunt cerințele lui, te târguiești cu Dumnezeu? Nu te poți tocmi cu Dumnezeu. I-a cerut lui Naaman, vrei să fii vindecat? Mergi la apă. Avem un alt exemplu în Cartea Cronicilor despre împăratul lui Iuda Iosafat, care era în război tot cu vecinii de la nord. Și pentru că poporul de la nord era foarte puternic, foarte războinic, Domnul îi spune lui Iosafat cum să poarte lupta. Dacă doriți, găsiți în a doua Cronici, la capitolul 20. Nu-l citiți acum, îl citiți acasă. Știți ce mi-a plăcut? Domnul îi spune lui Iosafat, nu-i spune nici cât ostaș să instruiască, nici câtă muniție să ia cu el, nu-i spune nici vreo strategie militară, ci îi spune pur și simplu, mergi spre tabăra lui Iosafat cu corul. Auzi să te duci pe front cu corul. Ați pomenit așa ceva? Mergi cu cântăreții și ei să cânte. Și când corul evreiesc a ieșit și a cântat, armatele dușmane au fost puse pe fugă și au fost nimiciți toți. Dumnezeu uneori cere lucruri care nu încap în tiparele noastre. Își cere să pleci la război cu corul. Își cere să te vindești de lepră scăldându-te în Iordan. Își cere să-ți rezolvi problema sufletului și a mântuirii prin botez. Cere lucruri grele? Nu, dar are nevoie de ascultarea noastră. Să rămânem în cuvântul lui Dumnezeu. De aceea îl laud pe Dumnezeu pentru că astăzi dovedit ascultare de cuvântul lui Dumnezeu. Să se facă întocmai așa cum se întâmpla. Și cel de-al treilea lucru legat de Iordan, pe care aș vrea să-l amintesc acum, este unul cel mai autentic. Este botezul vostru. Atunci când veți citi istoriile Iordanului, nu trebuie să scuzați. Când veți citi trecerea Iordanului de poporul evreu, când veți citi istoria lui Naaman, când veți citi istoria botezului lui Iisus, când veți citi alte istorii, nu uitați să atașați la aceste istorii istoria voastră. Nu uitați luna aprilie, ziua 15. Ziua 15 aprilie, când din nou cerul se deschide ca să aducă binecuvântare. Aș vrea să citesc în sensul acesta un text pe care îl găsim în Sfânta Scriptură și care este un frumos argument . Ok, icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește acum pe voi și anume botezul, care nu este o curăție de întinăciunile trupești, ci mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu prin învierea lui Iisus Hristos. Sunt cuvinte inspirate, cuvintele Bibliei, icoana aceasta închipuitoare. Adică cum botezul este o închipuire, o imagine, o ilustrație, a ce anume? Și aș vrea să vorbesc puțin despre taina aceasta a botezului. În botez, noi îi mărturisim lui Dumnezeu că dorim să murim față de păcat,
Este un angajament al nostru. Doamne, doresc să fiu îngropat în firea mea veche și păcătoasă și să înviez la o viață nouă. Botezul în apă este asemenea îngroparea omului într-o groapă în pământ, până nu se mai vede. Și apoi ne ridicăm, ca și cum ne-am ridicat la viață, împreună cu Domnul Iisus Hristos. Salvarea noastră, mântuirea noastră este în jertfa Mântuitorului. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Mântuirea este prin Iisus Hristos, iar botezul este o poartă pe care intrăm în experiența mântuirii. Este un legământ pe care îl facem legându-ne cu Dumnezeu. Câți de aici sunteți căsătoriți? Majoritatea. Ca să vă fie recunoscută căsătoria, ați mers la primărie sau la starea civilă și cineva v-a întrebat de bunăvoie, cetățene, de bunăvoie și nesilit de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeana, și ai spus? Da! Și a întrebat-o și pe cetățeană și a spus? Da! Și atunci, confete și petarde și la mulți ani, gata, s-a încheiat legământul și au spus da. Și oamenii din localitate și prietenii și rudele, nimeni n-a mai zis nimic decât bucurie pe buze și felicitări. Sunt căsătoriți, sunt soț și soție, intră în aceeași familie, rudă de gradul 2, străini devin printr-un da, rudă de gradul 1. Suntem străini de Dumnezeu, dar putem să intrăm astăzi în familia lui Dumnezeu printr-un simplu da. L-ați auzit când au spus da? Da! Vrem să intrăm în familia lui Dumnezeu și Iisus a spus da, accept această solicitare. Așa că astăzi aveți o nouă familie, o mare și minunată familie, din care au făcut parte și profeții, din care au făcut parte Mântuitorul și Evangeliștii, din care au făcut parte martirii, valdezii, poporul lui Dumnezeu de pretutindeni, din Noua Zeelandă, până în Alaska, și până în Siberia, și până în sudul Africii, peste tot, sunt copii ai lui Dumnezeu care se bucură atunci când noi candidați intră în această familie. Dumnezeu să-i binecuvinteze și pe surori și pe noi toți. Amin. Amin. Tatăl nostru care locuiești sus în ceruri, dorim să-ți mulțumim pentru că sângele Mântuitorului rodește bogat de 2000 de ani încoace și milioane și milioane de vieți omenești s-au predat cauzei tale, o cauză atât de nobilă, chiar dacă au avut să sufere, chiar dacă au avut să capete nerecunoașterea semenilor, chiar dacă au avut să moară ca martiri, în speranța vieții veșnice prin Domnul Iisus Hristos, au dorit să facă parte din familia celor mântuiți. Te rog să binecuvintezi persoanele din cercul acesta, care au ales astăzi, printr-un da sau prin coborârea lor în față, să exprime dorința lor de a se atașa poporului tău. Amin. Binecuvintează-le pașii în fiecare clipă. Ajută-le să aibă experiențe cât mai înălțătoare cu tine și să nu uite niciodată că astăzi, 15 aprilie, aici la Iordan, au încheiat un legământ cu tine pe care tu l-ai pecetluit prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Să fii slăvit, Tatăl nostru, pentru aceasta de noi aici, dar dorim și în împărăția ta. Amin. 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 Cum vă numiți? Viorica. Domnul să te binecuvinteze, Viorica, și rămâi aproape de prieteni și îți vor spune tot ce trebuie să faci. Ok? Este bine să nu stăm acolo, să stăm aici. Cât mai
filmați, pozați, că cei care vor urcă sus. Așa, veniți, vină Maria prima, ușor. Ușor, că aici n-ai treaptă, cobori în gol mult. Așa. Ok. Ții mâinile așa prinse, eu îmi trec de ele, mai bine ține mâinile așa ca pe așa. Stimată soră Maria, pe baza mărturiei credinței tale în Domnul Iisus Hristos, pe care l-ai ales să-ți fie mântuitor, te botez aici la Iordan în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin! Aleluia-i dă mărire, să fie mărire. Atenție că aici nu-i treaptă. Te obișnuiești că e imediat. Duți-vă sus, că n-am cum să cuți. Am să țin așa. Țin așa. Stimată soră Nadia, pe baza mărturiei credinței tale în Domnul Iisus Hristos, pe care l-ai ales să-ți fie mântuitor, astăzi, 15 aprilie, aici la Iordan, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Nadia, dă-o la mine. Dă-o la mine. Să-ți dau prosopul. Lasă-o, lasă-o, lasă-o. Atenție aici, că e o treaptă mare. Tot așa, mâinile, degetele de la mine, sus, așa. Puteți să vă uitați în cameră. Stimată soră Irina, pe baza mărturiei credinței tale în Domnul Iisus Hristos, pe care l-ai ales de mult timp să-ți fie mântuitor, sunt bucuros astăzi să reîmprospătez legământul tău prin botez în numele Tatălui, al Fiului și al Spiritului Sfânt. Amin. Amin. Aleluia, amin. Aleluia, amin. Să fie mărit. Stimată soră Stella, pe baza mărturiei credinței tale în Domnul Iisus Hristos, pe care l-ai ales să-ți fie mântuitor, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Spiritului Sfânt. Amin. Te-l mărim pentru Spiritul Sfânt, Iisus și-ți plăcere ne-ndreaptă orice gând. Aleluia-i dă mărire, aleluia, amin. Aleluia-i dă mărire, să fie mărit. Mulțumesc Dumnezeu pentru că cele 4 surori astăzi au înțeles care este legea cerului. Botezul în apă și în Duh. Ne rugăm Domnului să vă îmbogățească cu Duhul Sfânt, care să rodească fapte ale pocăinței și totul spre slava și onoarea lui Dumnezeu. Aș vrea să închei printr-o rugăciune, după care vă rog să le felicitați, faceți fotografii
și apoi ne pregătim pentru programul care urmează în afara acestui. Ne putem ruga împreună chiar acum? Tatăl nostru care locuiești în ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos și în puterea Spiritului Tău cel Sfânt, astăzi cele 4 surori, Stella, Irina, Nadia și Maria, au venit aici la Iordan ca să dea mărturie de credință. Îți mulțumim pentru că Duhul Tău cel Sfânt le-au cercetat și le-au pregătit pentru evenimentul acesta. Ele astăzi sunt un rod al jertfei Tale și în același timp sunt un exemplu pentru fiecare dintre noi care avem nevoie de botezul acesta. Ele într-o zi vor sta ca martore de partea Ta pentru aceia care nu s-au grăbit să încheie legământul și va surprinde venirea Ta nepregătiți. Amin. Te rog, Doamne, să le binecuvintezi viața de așa fel încât să fie o bună influență pentru toți cei dragi ai lor. Amin. Să poată să se întoarcă fiecare la casele lor cu experiență îmbogățită, cu noi principii de viață și cu speranța reîntâlnirii cu Domnul Iisus Hristos la venirea Lui de a doua oară. Te rog, Doamne Iisuse, să binecuvintezi și toată asistența, cei care au venit pentru că au avut aici prietenie cu aceste surori, cei care au venit din curiozitate sau pur și simplu a fost o ocazie să venim aici în partea de nord a acestei țări. Binecuvintează-i pe toți cu înțelepciune, dorim să ne numărăm bine zilele, să căpătăm o inimă înțeleaptă, pentru că ziua revenirii Mântuitorului este gata, este atât de aproape de noi. Te rog să binecuvintezi și programul nostru în continuare. Ajută-ne, Doamne, să ne putem bucura de locurile pe unde Tu ai umblat, pe unde Tu L-ai descoperit pe Tatăl, pe unde Tu i-ai vindecat pe oameni de păcate și de suferinți și să Te redescoperim pe Tine, Doamne, în viețile noastre ale tuturor. Prin Domnul Iisus Hristos Te-am înălțat rugăciunea și îți mulțumim pentru un eveniment atât de frumos aici la Iordan. Amin. Amin. Și eu doresc să vă felicit pentru ocazia Eu vreau să aduc cuvinte frumoase de mulțumire pentru prietenii mei care au asistat cu mine la această sărbătoare.
la frații și surorile din Biserica de la Tel Aviv, pe care foarte mult m-am legat de ei și mă simt ca la mine acasă. Mă simt foarte bine, mă primesc. Pentru mine sora Elza este o enciclopedie în credință. La ea toate cele le găsești și tot afli. Pentru mine Daniel este idealul tânărului credincios. Mi-am visat foarte mult să fiu fundată apă de fratele pastor Lascu. Toate acestea mulțumiri le aduc Domnului Sfânt. Vreau să mulțumesc prietenilor care nu au fost cu mine aici și au vrut să vină, dar din unele pricini n-au putut. Vreau să mulțumesc la familia de evrei, unde lucrează prietena mea Zina, mi-a trimis un cadou, cu tot că nu n-a putut să asiste, dar sunt bucuroși că eu am făcut pasul acesta și e o sărbătoare foarte mare. Îți mulțumesc, doamna Marcela Clanc și domnul Ilman. Să fiți sănătoși și Dumnezeu să vă dă putere de viață, să trăim, să ne întâlnim. Mulțumim la toți care